Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce bunătate tradițională vă aștept astăzi. Macaroane cu paprikaș de gălbiori, ca în Ardeal, paprikaș de ciuperci de pădure cu smântână, extraordinar de fain. Am folosit paste cu ou de la Monte Banato macaroane, că la noi ăstea se cunosc din trecut. Restul de ingrediente le veți găsi în descriere, dar bineînțeles că am pus paprică, că de-aia e paprikaș, adică boia dulce, ceapă, usturoi am avut, sare și piper negru proaspăt măcinat, smântână, i-am ales aici o smântână dulce pentru frișcă cu 30-32% grăsime, ca să nu facă cocoloașe, și un pic de amidon. Am acolo un pic de amidon care să lege sosul. Și, bineînțeles, ciupercile de pădure, în cazul de față gălbiori, bureți galbeni, extraordinar de fragili din piața din Arad. Am început cu tocarea cepelor, cât mai mărunt, din usturoi, un cățel l-am lăsat deoparte și pe doi am zdrobit și am tocat chiar acum. Ultimul cățel de usturoi cel pus deoparte va intra la final. Într-o tigaie încăpătoare am pus ceapa și usturoiul tocate, un pic de ulei și două prafuri bune de sare. Am amestecat un pic și am mers la aragaz, la foc mediu, ca să sotez un pic ceapa cât să devină translucidă. Nu am prăjit nimic. Am acoperit-o cu capac și peste vreo 5 minute cam așa se prezintă ceapa călită. Peste ea am pus gălbiorii. Ei au fost curățați, plătiți ușor și i-am lăsat întregi ca să fie bucăți mai mari de ciupercă. I-am amestecat cu grijă și nu le-am pus deloc lichid în faza asta, pentru că își vor lăsa ei. I-am asezonat cu piper negru proaspăt măcinat și încă un pic de sare. L-am mai amestecat. Am acoperit totul cu un capac. Uite, exact ce v-am spus. Sucurile naturale, apa din gălbiori a ieșit. Acum ei se gătesc cum ar fi în suc propriu. La foc mediu le-am mai lăsat vreo 5 minute, 7 minute în total au stat. Între timp a fiert și apa pentru paste, vreo 4 litri de apă am pus, în care am adăugat 2 lingurițe bune de sare și am așteptat să ajungă din nou la nivelul de clocot. Apoi am pus macaroanele Monte Banato la fiert, conform instrucțiunilor de pe ambalaj. Întotdeauna e bine ca sosul să fie gata înaintea pastelor. Și iată, gălbiorii au și scăzut și acum le pun boiaua dulce, paprika, pe care nu o las să se ardă, să nu devină indigestă, foarte puțin, 20 de secunde am amestecat-o acolo și imediat am stins totul cu smântâna dulce pe care am amestecat-o cu amidonul. Imediat am scăzut practic temperatura din tigaie, pentru că boiaua arsă e indigestă. Uite ce frumos se leagă sosul de la amidon. Avantajul amidonului este că fierbe instantaneu, față de făină care trebuie fiartă câteva minute. Ați văzut că am mai pus încă un pic de lichid, cam 200 de ml de apă și am obținut un sos cremos, velouté, cum zic francezii, în care, în final, am adăugat și ultimul cățel de usturoi, cel pus deoparte, pentru aromă proaspătă de usturoi, care diferă de cea a usturoiului gătit. Uite ce paprikaș fain am făcut. Așa îl făcea și străbunica mea. Am stins focul, am tras tigaia deoparte și am lăsat acolo un pic paprikașul să stea cald sub capac. Între timp o fiert și macaroanele Monte Banato, super faine. Am pus din nou tigaia cu paprikaș la foc mic. Am transferat macaroanele fierte direct din oală în sosul de ciuperci cu smântână.
Macaroanele nu trebuie nici clătite, nici spălate, nimic. Așa absorb cel mai bine sosurile, dacă le punem direct din oală. Am amestecat cu delicatețe totul, ca să nu strivesc nici macaroanele, nici ciupercile. Am stins focul de sub tigaie și putem merge la masă. Uite ce fain arată. Macaroanele absorb acum toate aromele alea bune din jur, smântâna și usturoiul și ceapa și gustul de ciuperci. O nebunie. Nu mi-a rămas decât să decorez macaroanele cu paprikaș de gălbiori, cu un pic de pătrunjel verde tocat și să invit lumea la masă. Na, ce ziceți? Asta e un fel tradițional ardelenesc. La noi se mănâncă macaroane foarte des pe post de garnitură și la paprikaș de pui și la alte mâncăruri cu sos și în cazul acesta Monte Banato a însoțit minunat gălbiorii.